ultima zi de pescuit pe canalul din portul Leman. Aici e locul vieții. Cele mai mari plătici ce le-am văzut vreodată în viața asta. O plat, e un pic de frunză pe apă și ierburile ce se adună acolo în pragul ăla. Mi s-a pus pe locul ăla unde putem să scot plăticile, să mă plec, să ajungem la ele. Acum n-am nicio căi. Am ajuns la 6:30. Deci, cum aruncam, cum era pe ea, o jumătate de oră așa au ținut-o. Am ratat mult, nu știu de ce. Deci clenii ăștia au o gură mare, numai cleni am prins. Am luat 5 așa, unul după altul. Bâm, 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 300-400 de grame, nu știu, o jumătate de kil. Frumos, n-ai ce să zici. Da. Pare rău de locul ăsta, Dumnezeule, când o să-l mai văd. Poate la anul. Un loc bestial de pescuit. Raiul pe pământ pentru bistrițeni, cel puțin. Pentru tata 100%. Aici ar fi raiul când pescuiește la Peter și prinde plătică de 4, 5 kg, 6 kg, nu știu. Plătici de 1 metru, 80 de centimetri, 60, 70, na. Clean mare, am văzut clean cât piciorul. Foarte curată apa, mai ales când e soare. Are acolo unde pescuiesc la 1,50 m, 1,60 m. Stau în picioare aici și văd bobile pe fund, ce le-am dat în apă. De porumb, așa de curat. Și clenii, deci, nu știu, au un pic de mâzgă pe ele, mă, frate, zici că nici nu miroase mâna pește, așa, puțin de tot. Foarte curați. Plăticile au smecleul ăla pe ele. Ah, ce loc incredibil. Incredibil. Da. Da, să fie doar de Elveția. Prima dată când am venit, da, rămân cu amintiri mișto. Da. Da. Tot ce e frumos să termină repede în ziua de azi. Am stat 13 zile, nu vine să cred cum au trecut 13 zile. Parcă acum am venit, băga mea și piciorul să-mi bag. Mâine plec. Fac. Ajungem la Bronx. Să mă mai duc cu tata pe la Dorolia. Trebuie să fac o excursie de 3 zile cu el la pescuit, un pescuit de la de 3 zile. Nu știu unde, probabil ori Viile Tecii sau Sigmir, dacă o să mă lase omul, că acolo face figuri la plută. Regret locul ăsta. Mi-a plăcut la nebunie în Elveția asta. Neluț a fost înțelegătoare. M-a văzut că îmi place și n-au făcut iureș că am plecat la pești. Mult. Da, bine, nu stau mult, stau 3 ore, veneam, iară eram cu ea, iară veneam la piscină, veneam în oraș, vizitam, la lac, plajă. A fost de vis. O vacanță mișto. Astăzi e 4 august 2026, 5 august plec către casă. A fost superb. Ne auzăm cu bine. Pup locul ăsta. Tătă viața o să-l pomenesc, tătă viața. Și ăsta și ăla de acolo, că acolo pot să scot. Harda mari. I-am zdrobit, motherfucker. I-am zdrobit aici de... Nu știu.
Poate am prins peste 100 de plătici în astea 13 zile. Peste 100. De alea monstru. Dio bono. Motherfucker.